Hei, salutare fraților și bine m-am regăsit la un nou vlog. Fraților, astăzi m-am decis să dorm o seară în cortul meu preferat. O seară de neuitat. Sper să fie ok, sper să termine și cu muzica. Am venit cu perna. Hai să-mi turc camera și revin repede. Tipic românesc, am început și câinii și melodiile în același timp, muzicile în sat. Avem o saltea de la Best Way, foarte bună, o pătură de iarnă, de-aia mișto, un sac de dormit, apă sub camera și mai am aici o lanternă foarte puternică. Loc, nu mai zic deloc, cât a mai rămas de încă o saltea la fel. Deci am destul de mult loc. În această seară am să vă iau cu mine, am văzut că a anunțat și ploaie, deci... Sperăm să fie ok. Dacă nu, treaba e bună, dormim aici. Mai am o pătură în caz de ceva. Aia, dorm în spate aici. La mine e totul mișto. Sper să dea și o ploaie de aia puternică și revin cu noi la peduri din această seară frumoasă. Am văzut că o să fie 20 de grade în această seară. O să fie ok. Și revenim. Noroc, fraților. Este ora 10. Și 25 de minute. Afară a început să... Auziți? A început să plouă. Picuri așa ușor, lin, frumos. Eu tot în cor sunt. Auziți? Deocamdată n-a început tare. Și vreau să testez cortul, să vedem. Dacă... Testez pe pielea mea, practic. Dacă plouă în el... Îl aruncăm, aia. Dacă nu, am mâncat și puțin ciocolată, treaba e bună, dar mai durează totuși. Da. Îmi și arată aici ploaie ușoară. Sperăm că va dura doar 3 ore. Uitați că a început în forță. Deocamdată nu văd să fi intrat ploaie pe aici. Nu am închis aerisirea pe aici, nici pe aici ne-am închis-o pe sus. Sperăm să fie ok. Am terminat și ciocolata. Deocamdată e puțin cald, nu s-a făcut nici chiar răcoare. E bine. Hai să mai deschid eu puțin ușa. Așa, o pun aici. Nu știu dacă pot să vă arăt pe aici cum e papucelul meu. Să-l dau într-o parte. Oho, uitați, pe acolo deja plouă. Dar oricum am auzit, nu-i problemă, uitați, plouă de rupe. Plouă așa, e ok, n-a intrat ploaie deloc, am această husă, vedeți că nu intră deloc, nici pic de ploaie, e stratificată, e bine, deci pot să stau cu ușa deschisă, să intre mai mult aer. Sacul de dormit pe jos. Salteaua, încă o pătură și perna, treaba e bună. Aici am un buzunărel, ia stați să vă arăt. Pot să-mi pun orice pe aici, mă așa vreau de oata. Pac, e mișto. Salteaua mai încape, mai am loc de încă una aici, 100%. Vă zic eu că am loc lejer de îngât una. Auzi, plătul s-a frumos după aia. Uitați câteva. Chisfaie. E sat. Place. Aici, la fel am văzut ce review. Tot. Pus, fac așa.
cum să vă arăt eu vouă, să fac așa un fel de ieșire pentru ieșire. Un mic adăpost pentru încălțăminte aici, am văzut pe internet. Vedeți, mai merge să mai fac încă unul aici. E miștoară de tot. Eu n-am somn. Îmi place super maxim, super... cum se aude? Acesta este canalul meu de YouTube. 1311. Am pus un short de ăsta mișto. Tot așa am 22 de K la el azi cu fotbal. Și clipul acesta. Acesta. Uite, asta nu-mi place mie, că nu focusează. Aha, acum. Ținești 4 de like-uri. A mers bine. Opa, a început să intre gândăcei. Gândăcei deoarece n-am sita pusă. Dar dacă o pun nu mai intră aer. În fine, fraților, am să revin cu detalii pe parcurs. Fraților, s-a oprit și ploaia. Nu mai zi nimic. Zeti se pune și la somn. E beznă total afară. Noi m-am cam inundat pe aici singur. Apă pe aici, în fine. Fraților, mă pun la somn. E ora. Uitați aici cât este ora. 12:17 minute. Ne auzim mâine. Ora 5:22. A început să bată foarte tare vântul. Stați așa, s-a prins și oblițul. Doar ce m-am sculat. A început să... Mă, s-a oprit vântul. Bate așa ușor. Stați așa. A început să bată așa ușor. A fost puțin răcoare, dar a fost ok. N-a fost chiar așa. A fost bine, mă. A fost bine. A fost o seară mișto. Mai de oia a bătut vântul cu peste 40 km/h. De-am zis că mă ia cu totul. Și acum bate, vedeți? Bate în continuu ca disperatul. E dimineață. Fac bagajul. Și am plecat. Nu a plouat deloc în cort. Ceea ce e un lucru foarte bun. Și dacă ați rămas până aici, vă pup și nu uitați să dați și voi un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!